S-a schimbat atât de bani. Dacă există, și vă întreb. Deci comisia pe care ați votat-o a verificat fiecare vot în parte. Dacă există cineva care vrea să le verifice, ele sunt aici. Dacă nu doriți să le verificați, eu le predau domnului secretar împreună cu procesul verbal. O să vă rog să vă ridicați ca să dăm solemnitate momentului. O să depunem jurământul domnului secretar. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac, cu bună credință, tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor municipiului Cotea, județul Brașov. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Vă mulțumesc tuturor pentru încrederea acordată și că ați ales să acordați încrederea unui om politic tânăr și vă asigur că voi fi un viceprimar responsabil, ambițios și cu multă putere de muncă. Da.